Bună tuturor! Bine ați revenit pe canalul meu și vă mulțumesc că mă urmăriți. Eu sunt Delia, consilierul vostru intuitiv preferat și pentru în acest videoclip mi-am propus să fac o etalare de iubire, însă nu este țintită către toate relațiile de cuplu, toate relațiile de iubire, ci oarecum așa personalizat pe situația în care ești cu cineva, sunteți despărțiți, poate este doar o pauză, poate a existat chiar o despărțire, poate despărțirea a fost mai lină așa, poate în unele situații nu a fost chiar așa de lină, a fost mai dureroasă. E posibil unele persoane mai comunicați, dar nu este nimic special, nu s-a reînfiripat nimic între voi. Poate alte persoane chiar nu comunicați deloc, nu mai știți nimic de persoana aceea sau dacă știți, știți doar așa că poate ați avut ocazia să vedeți ce a mai postat, dacă are un cont pe vreo platformă de socializare online. Și totuși, voi simțiți că există undeva o posibilitate, poate chiar și îndepărtată, poate pentru alte persoane mai apropiată, de a vă reconecta. De a vă reconecta în sensul de a încerca din nou. Poate o reconciliere și să reușiți de data aceasta să meargă lucrurile. Pentru voi este această etalare. Am pregătit două opțiuni pentru că aș vrea să disecăm așa puțin mai în profunzime, poate, sau mai în detaliu și să conțină detalii așa mai specifice, astfel încât să puteți să vă poată ajuta în modul cel mai benefic cu putință. Desigur, ca întotdeauna, aceste etalări pe canalul meu și pe orice alt canal ați urmări, nu au cum să fie altfel decât generale, da, colective. Așadar, dacă doriți să aveți informații specifice, personalizate pe situația voastră, recomandarea întotdeauna rămâne totuși să apelați și la o programare pentru o ședință de consiliere individuală, da? Desigur, nu trebuie, ci doar dacă simțiți, vă simțiți atrași sau atrase, da? Să apelați. Dacă doriți să lucrăm împreună, detaliile mele de contact le găsiți chiar mai puțin mai jos în descrierea videoclipului. Așadar, am pregătit două opțiuni. Tema etalării este: te vei mai revedea cu persoana, vă veți împăca, este bine pentru voi să reconciliați, să reîncepeți, să mai încercați o dată, da? Să vă împăcați. Aceasta este tema. Trei întrebări. Cam la toate întrebările acestea îmi propun să rog ghizii să vă răspundă în cadrul acestei etalări și veți avea de ales, așa cum am spus, între două opțiuni. Opțiunea numărul 1, am pregătit un pachet de cărți de tarot și un cristal pentru fiecare opțiune. Opțiunea numărul 1, am pregătit acest vârf de Aqua Ora Quartz. Este un cuarț transparent, cuarț de stâncă, iridizat cu diversi ioni de titaniu, cupru și alte minerale.
astfel încât să îi accentueze anumite proprietăți. Aqua ora, de aceea și a primit această denumire, pentru că a primit culoarea aceasta albastră în stil curcubeu, da? Este un fel de, în traducere ar fi cuarț cu aură acvatică, da? Și proprietatea este îmbunătățirea, lucrează foarte bine pe îmbunătățirea, fluidizarea funcționării chakrei gâtului, chakra comunicării și tot ce ține sănătatea legată de sistemul respirator, vocal și așa mai departe. Dar pentru că vorbim de relații aici, comunicarea în relații. Pachetul de cărți pe care l-am folosit este și el tot, sau îl voi folosi, este și el tot albastru pentru opțiunea numărul 1 și se numește Tarotul Divin sau al Divinităților. Iar pentru opțiunea numărul 2 am pregătit, ce credeți, această piramidă de cuarț roz. Cuarț roz, cuarțul roz este cunoscut pentru proprietățile sale de a lucra pe chakra inimii, din punct de vedere a sănătății, tot ce ține de partea cardio, da? Sistemul cardiovascular și în cadrul relațiilor are proprietăți de a atrage iubirea, dar iubirea aceasta, aceea pură, de calitate, ca să zic așa, da? Relația potrivită pentru tine. Și pentru opțiunea 2 am pregătit și acest pachet de cărți. E foarte dulce și drăgălaș. Are o denumire mai lungă. Nici nu mai știu acum, îmi scapă. Pachetul dulce și drăgălaș, dacă vreți, da? Ok. Bun, să trecem la acțiune. Ca de obicei, veți găsi timpii pentru fiecare opțiune în descrierea videoclipului, așadar puteți da click direct pe timpii respectiv și vă transferă sistemul automat către opțiunea pe care v-ați ales-o. Ne revedem acolo! Bună, dragă, opțiunea 1! Tu, cel sau cea care ți-ai ales, poate ai fost atras sau atrasă de numărul 1 sau de acest vârf de cuarț transparent, iridizat, a primit culoarea acvatică, da? Aqua, ora, cuarț și pachetul de tarot divin. Înainte de a intra așa în acțiune, să rugăm ghizii tăi spiritual să-ți răspundă la cele trei întrebări sau poate și chiar și mai multe, cele propuse de mine, am simțit eu așa, m-am simțit inspirată să rog ghizii să îți răspundă la, cum spuneam, dacă vă veți mai revedea, dacă vă veți împăca și dacă ar fi bine pentru voi să vă împăcați. Ei, înainte de a intra așa în acțiune, am pregătit și acest pachet de cărți, oracol, și aș vrea să scot o imagine, o carte sau câte pică pentru energia persoanei la care te gândești, persoanei iubite, persoanei dragi cu care ți-ai dori, parcă pe undeva cumva aștepți o reconectare, da? O reconciliere. Energia persoanei la care se gândește opțiunea 1, vă rugăm. Transition. Această persoană este și speranță la baza pachetului. Un ocean de posibilități așteaptă. Un ocean de posibilități așteaptă și tranziție este cartea care a căzut. Reprezintă chiar energia, aceasta este energia persoanei în care se află persoana și aceasta este energia, simt așa, generală pentru voi doi, pentru cumva energia dintre voi doi,
Un ocean de posibilități vă așteaptă, dar să vedem, împreună sau separat. Această persoană hrănește schimbarea în acest moment. Se află într-o tranziție. Se deschide, aud, caută să-și deschidă orizonturile din care privește o grămadă de lucruri, nu doar relația cu tine sau relațiile în general. Ceea ce simt din imaginea aceasta e că persoana, sincer, asta e ce simt, nu se prea gândește la tine. Se gândește la oceanul de posibilități din fața sa, la faptul că simte să se deschidă, să privească lucrurile dintr-o perspectivă mai largă, își dorește să se schimbe persoana, lucrează la schimbarea sa, simt și interioară, dar și exterioară. E într-o schimbare. Vrea să urce pe o treaptă mai înaltă. Mai simt și că lucrează la stabilitatea sa financiară, la poziția sa în viață, așa, poziția sa socială. Porțile acestea nu sunt larg deschise, dar simte să se deschidă. Sunt deschise totuși. Simte să se deschidă. Sau să privească apa din spate, vedeți, e foarte calmă, foarte lină. A trecut printr-o perioadă de aud haos sau oricum foarte mult disconfort emoțional, persoana și caută liniștea. Caută liniștea în aspectul emoțional. Dar mi-arată și speranța, Ghizi. Ar putea exista o speranță pentru voi. Asta este ce aud, dragă opțiunea 1. Simt să întreb. Ce simte persoana pentru tine acum, dragă opțiunea 1? Ce simte această persoană? Pentru că am simțit că nu se prea gândește la tine. Nu simt că refuză, că își refuză, că e dintr-o perspectivă din aceasta negativă sau de blocaj, vrea să-ți blocheze, vrea să... ceva de genul, refuz să mă gândesc, nu vreau să mă gândesc, nu suport să mă gândesc la el sau la ea, adică la tine. Nu simt că e așa, simt că este pentru că este foarte preocupată această persoană la care te gândești tu de transformarea sa, să-și transforme viața, să-și liniștească apele. Asta e ce aud. Să se îndrepte spre ape mai liniștite, să-și regăsească un fel de calm, de liniște interioară sau să o acceseze. Să crească spiritual, nu știu, să se dezvolte personal sau să-și dezvolte poziția în viață, statutul social, da? E foarte preocupată persoana de toate aceste lucruri și cam de aceea simt că nu se gândește la tine, efectiv, nu petrece foarte mult timp gândindu-se la tine. Ce simte persoana pentru opțiunea 1? Ce simte persoana? 6 de bâte. Simte că a câștigat ceva, a câștigat o bătălie cu tine. Asta e ce a avut. A câștigat o bătălie cu tine. Da, cu trăsura aici, carul triumfal, a câștigat. Simte și să vină spre tine. Avem și doi de monede, dar jonglează persoana, e într-o situație, e într-o altă situație cu o altă persoană. Acolo ar putea să aibă un copil.
pe tine te vede, te percepe într-o perioadă stabilă, o perioadă de succes a ta, sau cel puțin poate să observe sau simte că te îndrepți spre succes, chiar te îndrepți spre succes, dar și simte să vină spre tine, însă nu face acea mișcare, nu face mișcarea de a veni. Pentru că are doi copii în brațe. Ar putea să aibă copil și cu tine și cu. Ar putea să existe printre voi situația în care are un copil și cu tine, persoana, și are un copil și în altă parte cu altcineva. Sau dacă nu e vorba de copil, în cealaltă parte e vorba de un început, de ceva ce își dorește, de ceva la care lucrează, acolo, în partea aceea. Ce e cu acești doi de monede? Magicianul. În partea cealaltă, cu cine este persoana? Persoana cu care este persoana ta acum, într-o relație, este o persoană foarte pasională, au o relație preponderent bazată pe interacțiunea intimă. Acea persoană a manifestat-o pe persoana ta dragă în viața sa, sau dacă era deja cu persoana ta dragă atunci când voi v-ați conectat, ați început relația, această persoană a materializat revenirea la el sau la ea a persoanei tale. Cu magicianul aici a tras multe sfori. A tras multe sfori. Cu pasiune le-a tras pentru acest nou început cu persoana ta. Și am și cavalerul de cupe. Dar persoana ta stă cu spatele la această persoană. Uite, așa au picat cărțile, vezi? Da. Și stă cu spatele la această persoană și se uită spre tine. E cu fața spre tine, ție, vrea să-ți facă o ofertă, însă stă pe loc pentru că apele sunt tulburi. Exact ce spuneam de apele de aici. Această persoană se află în niște. Ori s-a aflat, ori se află încă într-un fel de haos emoțional sau oricum tulburări emoționale, o perioadă agitată din punct de vedere emoțional și vrea ape line. Și de fapt, privind spre tine și dorindu-și comunicarea cu tine, aici și confirmarea sonoră, dorindu-și comunicarea cu tine, dorindu-și un fel de venire spre tine, o vede, acest lucru îl vede ca pe o regăsire a liniștii sale. Acolo este agitație multă, e foc mult, e multă pasiune, multă interacțiune în dormitor. Acea persoană ar putea fi blondă, cu părul lung, sau tu ai putea fi, sau persoana ta ar putea fi. Tu ai putea să fii, tu sau persoana, ați putea să fiți ceva antreprenori sau să lucrați pentru o corporație, o companie cu mulți clienți, ați putea, ori tu, ori persoana, să aveți o funcție, o poziție bună, da, acolo, la locul de muncă.
sunteți apreciați și aici nu este ori tu, ori persoana, este și tu și persoana sunteți, persoana ta dragă, da, pe care o aștepți, sunteți apreciați la, în ceea ce faceți și în general, așa, ca și când, asta e ce aud, aveți mulți fani, mulți suporteri, mulți admiratori. Și persoana ta, dragă, are mulți admiratori sau multe admiratoare, poate fi bărbat sau femeie, cum și tu poți să fii bărbat sau femeie. Da, și tu la fel. Ești foarte admirat sau admirată, nu doar pentru munca ta, ci și pentru cum arăți. Inclusiv persoana cu care este persoana ta dragă în acest moment, este, ar putea să fie la fel, să aibă o funcție importantă, să aibă, ar putea fi o persoană întreprinzătoare, să aibă o afacere sau să aibă o funcție de conducere undeva, la fel să fie o persoană deosebit de atrăgătoare fizic. Cu mulți admiratori. Și hai să punem și întrebările. Vă veți mai revedea? Vă veți mai revedea? Opțiunea 1. Se va mai revedea cu persoana sa dragă? Se va mai revedea opțiunea 1 cu persoana sa dragă? A căzut întoarsă. Pajul de bâte. Nu are curaj. E pajul de bâte, dar e în revers. E mult foc. Ori tu, ori persoana... ați putea fi zodie de foc, berbec, leu, săgetător, dar nu neapărat, dar avem mult foc pe masă. Ați mai putea să fiți și zodia vărsător, gemeni, rac. Rac, scorpion, pești. Am cam toate zodiile. Am fecioara. Da. Nu are curaj. Deci nu prea. Nu prea sunt șanse. Nu are curaj persoana. Își dorește, vrea să schimbe viața, vrea să se schimbe. Vă veți mai revedea. Și cealaltă întrebare, veți avea un nou început, veți reconcilia. Am două cărți. Aud și. Adică e posibil și da și nu. Wow! Doi de săbi și împăratul. Și da și nu, pentru că... avem și zodia balanță acum cu doi de săbi, berbec, am mai zis, cu împăratul. Și da și nu, pentru că persoana nu are curaj. Și un fel, într-un fel să părăsească acea situație, acea, da? Deci... și da, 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 dacă ia decizia, cu doi de săbii are de luat o decizie, persoana, ține de acea persoană, dar simt că la fel ține și de tine, pentru că nici tu, dragă opțiunea 1, nu ești foarte sigur sau sigură că chiar foarte mult, așa de mult îți dorești această reconciliere. Sau e posibil că ți-o dorești foarte mult, am văzut 5-5-5, deci... e posibil ca multe persoane de aici să vă doriți această reconciliere, dar ceea ce simt este că nu sunteți foarte convinși sau convinse că vor merge lucrurile altfel decât au fost în trecut. Nu sunteți foarte convinși și din perspectiva aceasta nu sunteți foarte convinși că e chiar de dorit o reconciliere. Așadar, va fi vorba de o alegere. Și cumpăratul aici e un mesaj foarte puternic.
Da, cumpăratul. Persoana este acum în energia unui paj față de tine, față de relația cu tine, unui paj de bâte în revers. Adică o persoană care chiar nu are deloc curaj. Chiar nu. Nu. Și gândește cam imatur lucrurile. Încearcă să se schimbe, încearcă să se dezvolte, încearcă să se deschidă, dar este în această energie, paș de bâte întors, puțin cam imatur privește lucrurile. Și de ceea ce va depinde, ca să meargă lucrurile între voi și să vă reconciliați, este să reușească să treacă persoana, să se dezvolte așa de mult, încât să treacă de la pajul de bâte în revers, din această energie imatură, fără curaj, da? Nu neapărat imatură, cu o gândire oarecum limitată sau așa de suprafață, da? În această energie puternică, stabilă, de fapt, aici vrea să ajungă. Spre acolo țintește. Da? Spre acolo țintește. Persoana își dorește. Dar va ajunge? Nu știm. Și tot cu împăratul aici, dragă opțiunea 1. La fel, există o speranță să vă revedeți, să reconciliați, dacă și tu, pentru că tu te simți că ești, dacă nu ești deja în această energie, poți fi bărbat sau femeie, în această energie, e vorba de energie, o energie puternică, stabilă, da, care ți-ai creat, te-ai luptat și te lupți pentru stabilitatea ta, nu a venit de la sine. Nu ai moștenit-o de undeva, ai obținut-o cu sudoarea frunții, da? Și ca să o menții, muncești în continuare la ea, la această stabilitate. Stabilitate din toate punctele de vedere, nu neapărat doar financiar. Tu simți că ești în această energie. Dacă nu ești deja sau nu te simți încă acolo, ești foarte aproape. Ești foarte aproape. Și va depinde de tine, și de tine, ca lucrurile să funcționeze sau nu, sau să reconciliați sau nu, va depinde și de tine, pentru că tu, din această energie puternică, vei avea de ales. Pe cine? Împăratul nu alege să aibă lângă sine pe cineva care nu se potrivește cu statura sa morală și generală. Nu ca statură cât de înaltă e persoana, da? Nu e vorba de înălțime, e vorba de statură morală, de statut, respectul față de sine, respectul celorlalți, da? O astfel de persoană își dorește și acceptă un împărat lângă sine, alături de sine, alături de el sau de ea, că, da, poți fi și femeie. Deci vei avea și tu de ales, pentru că s-ar putea ca persoana chiar să vină, deși șansele sunt mici, dar să nu simți că se potrivește energia, că se ridică. Ar fi bine pentru voi? Ultima întrebare și gata. Ar fi bine pentru voi să vă împăcați acum, nu peste. Acum, dacă zicem că ar veni persoana și ar zice haide. Și tu să zicem că ai zice ok, bine, haide. Ar fi bine pentru voi? Ar fi bine pentru voi? 5 de săbii. Absolut, total, nu. Deci, fix acum, în momentul acesta, când urmărești tu opțiunea 1, când urmărești tu acest videoclip, această
Etalare? Nu. Este ca și când, da, îmi confirmă ce urmează să spun, Ghizi, este ca și când ți-ai furat tu ție singur sau singură căciulă sau ți-ai tăiat singur sau singură craca de sub picioare. Tu ești într-o energie puternică, te îndrepți spre ceva mare și frumos și bun, un ocean de posibilități se deschide în fața ta, este deschis, tu ești acolo. Ești acolo, încep să curgă posibilitățile, oportunitățile spre tine. Și dacă persoana ar veni în acest moment la tine și tu ai spune da, nu ar fi bine. Ar fi ca și când ți-ai tăia singur craca de sub picioare. Și ai alege singur să te pui în, sau singură în această, deci din această poziție puternică în această poziție. Acestea au fost mesajele, dragii mei, dragile mele. Dacă v-au plăcut, apăsați butonul de like. Dacă nu v-ați abonat încă, vă invit să vă abonați. Și dacă doriți să lucrăm în ședințe individuale, găsiți detaliile mele de contact în descrierea videoclipului. Până la următorul videoclip, eu vă doresc tuturor să vă găsiți fericirea, să vă cuceriți această stabilitate și, nu știu, abundență, stare de abundență și de tot ce vă doriți voi și vă îmbrățișez cu mult, mult drag. Bună, dragul meu sau draga mea, tu, cel sau cea care ți-ai ales opțiunea numărul 2, am pregătit pentru tine această piramidă de cuarț roz. Și pachetul acesta drăgălaș cu bleu și trandafiraș și simt că și pentru tine să extrag din acest pachet de cărți oracol, și la opțiunea 1, în ce energie se află persoana la care te gândești tu? În ce energie se află persoana la care se gândește opțiunea numărul 2. În ce energie se află persoana la care se gândește opțiunea numărul 2? Comunicare. Comunicare. Își dorește să comunice. Curaj. Își face curaj. Își face un uriaș curaj. Vezi cât a... Își adună toate forțele. Become a force of nature. Vrea să devină o forță a naturii. Și din forța aceasta să vină să comunice cu tine, să împărtășească și să primească cunoaștere, informație. Wow! Opțiunea 2! Cu piramida aici mi-au arătat ghizii piramida. Se îndreaptă spre vârf. Vrea să mergeți către vârf. Are, wow, persoana la care te gândești, dragă, opțiunea 2, are planuri mari. Are planuri mari. Wow. Ce intenție are? Ce simte persoana pentru opțiunea 2? Ce simte persoana dragă a opțiunii 2? Pentru el sau pentru ea. Ce simte? Ce intenție are? La ce se gândește? Wow! Ce simte? Ce intenție are? Mi-au arătat pasiune. Pasiune? Dar, fauleu, fierbinte, așa, din asta, așa. Răvășitoare, aud. Pasiune răvășitoare. Prezența ta mă răvășește. Asta e ce aud. Wow! Wow! Ok. Ce intenție are? Ce simte? Ce gândește? La momentul ăsta stă pe loc. Stai să vedem. M-am entuziasmat prea devreme pentru tine, dragă, opțiunea 2. Ia să vedem. Ce intenție are? Ce simte? Ce gândește? Persoana, oriunde e și ce face, se simte confortabil acolo.
în situația respectivă, oricare ar fi situația aceea. Da, mă, ce intenție are? Comunicare. Repede. Repede. Cu foc, cu pasiune. Simt că aceste săgeți sunt și, știi cum se spune, săgețile iubirii pasionale. Ce pasiune are pentru tine. Se uită la tine. Se uită la tine și îți aruncă săgeți din astea pasionale. Îți trimite telepatic. Comunică telepatic cu tine. Până își face curajul. Mi-arată aici mulți pești în poza aceasta. Comunică telepatic cu tine. Am steaua la baza pachetului. Dar vezi, e cam tristă persoana, e cam spășită așa. Dar nu arată, nu arată. Vrea să arate așa. Relaxat sau relaxată. E ok. Totul e bine. E bine unde e, eu mă relaxez. Vrea să-ți dea ție impresia că se relaxează, că e ok. Dar de fapt comunică telepatic cu tine. Cu steaua aici aveți o legătură posibil și din alte vieți. Aveți o legătură puternică, poate aveți amândoi preocupări din acestea sau conversații. Multe conversații au fost de-a lungul timpului între voi, conversații lungi și pasionale, dar și pe subiecte care vă pasionează pe amândoi și vă pasionează subiecte similare. Și au subiecte care au legătură, nu știu, cu dezvoltarea personală, cu vindecarea. Ați putea fi medici sau ceva terapeuți, amândoi, sau să fi studiat, să fi studiat ceva de genul, ar putea fi și medicină, ar putea fi și ceva terapii, ar putea fi și psihologie, ori unul, ori altul, ori amândoi sunteți pasionați de ceva ce ține de astrologie, astronomie, bolta cerească, cosmos, spațiul cosmic, univers, dezvoltare personală, ați putea avea ochelari, ori unul, ori altul, ori amândoi. Ați putea fi persoane publice, ori tu, ori persoana, ori amândoi. Sau dacă nu sunteți persoane publice, nu știu, să aveți așa o recunoaștere, sunteți persoane cunoscute. Chiar și dacă e vorba doar de un fel de cerc mai extins de prieteni, aveți mai mulți prieteni, lumea vă cunoaște și vă admiră pentru ceva, ceva specific. Ori pe tine, ori pe persoana ta dragă, ori chiar amândoi. Aveți parte fiecare pe partea sa. Da, că uite și aici am. Persoana ta dragă ar putea să fie o persoană care chiar vorbește cu multă lume. Multă lume ascultă ce are de spus. Are un impact puternic asupra multor persoane. Ar putea să fie o persoană publică, persoana ta dragă. Sau tu. Ar putea să vă placă apa.
E posibil să vă fi cunoscut, poate v-ați cunoscut online sau a fost un timp o relație mai la distanță, așa? Ar putea să fi fost chiar o distanță destul de mare între voi, să vă fi separat o apă. Poate să vă separe chiar și acum o apă, chiar un ocean. Mai aud și că ați avut experiențe la mare, foarte ceva de neuitat, ceva semnificativ pentru voi. Cumva vă leagă marea sau ceva legat de mare sau de apă, de o apă. Bine. Să întrebăm. Deci am văzut ce simte, ce gândește. Mai aveți ceva la ce simte? Da, parcă mai simt. Mai aveți ceva? Să reînnoiască. O renaștere. O elevare. Mamă, am tot steaua. Deci am dat din ele și tot steaua a rămas. Da, sunteți persoane cunoscute. Ori tu, ori persoana, ori ambele. Ambii. Și aveți protecție divină. Amândoi. Amândoi aveți protecție divină foarte puternică. Dar ceea ce aud acum este în special tu. Tu, cel sau cea care ți-ai ales această opțiune, în special tu. Tu ești o stea atât pe pământ, cât și în ceruri. Asta e ce aud. Adică în dimensiunile, da, spirituale, dimensiunile înalte ale conștiinței. Aud, ai rang înalt spiritual, ai putea fi o persoană foarte spirituală, ai putea chiar să vorbești pe teme de spiritualitate, de dezvoltare personală cu mulți oameni, să ajuți mulți oameni. Ai putea să fii un vindecător, un coach, un... Wow! Eremitul și roata norocului. Știi ce aud cu roata norocului? E în destinul vostru. Opțiunea 2, voi sunteți predestinați să fiți împreună și să meargă bine. Nu știu ce n-a mers. De ce sunteți despărțiți? Dar persoana caută răspunsuri și simt că și tu sunteți foarte, deci sunteți pe aceeași, wow, și confirmă, sunteți pe aceeași vibrație, sunteți foarte asemănători, e ca și când și drumurile voastre sunt asemănătoare. Absolut tot ce am spus, am simțit să spun și tu și persoana, și tu și persoana, ori tu, ori persoana. Și era la fel, la fel, la fel. Deci sunteți foarte... Wow! E trecut în cartea, în înregistrările akașice, în cartea divină, în cartea timpurilor, cum vrei să-i spui. Destinul vostru împreună. Asta este ce aud. Dacă vă veți mai revedea, da. Dar e posibil să treacă un timp în care veți fi singuri. Și persoana e singură, da, că și aici mi-apare singură. Și aici, singur. Și aici. Și tu la fel. Deci în toate astea poți să fii și tu. Și persoana și tu. Sunteți singuri, amândoi, în momentul acesta. Nu sunteți într-o relație. Dacă sunteți într-o relație, e atât de neimportantă încât pur și simplu nici n-apare. Nici nu... Wow! Persoana caută răspunsuri. Caută răspunsuri. Am senzația că a făcut regresii. Ar putea să aibă abilități din acestea de a citi în tarot,
Sau a mers la persoane ca cu abilități să-i citească, să îi facă citiri? Și știe că sunteți, asta e ce aud, știe că sunteți destinați, știe că e destinul vostru. Dar caută răspunsuri. Sau pur și simplu e într-o perioadă în care, nu știu, studiază, ar putea să fie student. Sau să aibă nevoie, mai îmi vine și chestia că e profesor și să aibă, sau că e, profesează ceva unde este nevoie să dea un examen sau anumite examene periodice, anumite lucruri. Și studiază pentru ceva. Iar dacă nu este această situație, că nu pentru toată lumea se va potrivi asta, mesajul acesta nu e mai specific, persoana caută să înțeleagă, caută să se lumineze, caută să afle cât mai multe despre cât de predestinați sunteți și cum să facă să se întâmple lucrurile, pentru că persoana chiar vrea. Repede. Chiar simt să întreb. Vă veți întâlni până la finalul acestui an? Nouă de bâte. Încearcă din greu, dar nu prea. Mai greu, foarte greu. Dacă se întâmplă, va fi pentru foarte puține persoane de aici. Dar aveți o oportunitate care se deschide în fața voastră. Un nou început, după anul nou. După anul nou se deschide ceva, o oportunitate, apare o oportunitate. După anul nou. Persoana acum. Vrea să arate că e relaxată, că e totul ok, dar persoana nu e chiar așa de ok. Nu e chiar așa de ok. Voi o să vă împăcați, o să vă împăcați. Mamă, ce mulți, multe cărți au ieșit! Dar peste ele era trăsura, calul triumfal. Deci simt că da. Oricum am simțit deja. O să vă împăcați. Sextoare cu reconciliere. Nouă de cupe. Împlinirea unei dorințe. Și este și dorința ta și dorința lui sau a ei. Voi materializați. Amândoi materializați acest lucru. Iarăși îmi vine acea puternică senzație că amândoi sunteți pe aceeași felie, faceți același lucru. Voi sunteți acum în locuri separate, cum ar veni, nu sunteți împreună, dar faceți lucrurile ca și când ați fi împreună. Deci lucrați efectiv ca o echipă fără să vă dați seama. Deci voi nu știți cât de mult lucrați ca o echipă. Faceți aceleași lucruri. Wow! Wow! O să vă reîmpăcați? Opțiunea 2. Așa pare. E etalare generală, da? Deci dacă vreți să confirmați așa mai specific pe situația voastră personală, vă recomand o citire individuală, da? O ședință individuală. Găsiți detaliile mele în descrierea videoclipului. Dar simt să mai întreb dacă este bine pentru voi, dar mi se pare că așa e. Da, este bine pentru voi, însă cumva trei de cupe. O să sărbătoriți. O să fie cu bucurie. Dar cu trei de cupe ăsta și cu luna care mi-a căzut aici. Ar fi bine pentru voi, însă cumva motivul, asta e ce mi-apare, motivul real pentru care este de fapt bine pentru voi să vă împăcați, e ascuns acum. Nu știți. Cam asta e ce caută. Asta e ce aud acum. Cam asta e ce caută persoana. Sau tu. Sau ambii.
Motivul real pentru care este bine ca voi să vă împăcați este ascuns, aud în subconștientul vostru. Cu aceste trei de cupe, simt că v-ați despărțit din cauza unui trio. Ori tu, trio din partea ta, erai tu într-o altă situație, ori trio din partea persoanei. Ori putea să fie și din partea amândurora, iarăși. Deci, wow, drumurile voastre sunt incredibil. Nu o să vă vină să credeți ce am primit acum. Incredibil de asemănătoare, vreau să spun. Și în momentul acela i-am auzit pe îngeraș spunând flăcări gemene, twin flame. E călătorie între voi, pentru voi, aceasta este o călătorie de flăcări gemene. E posibil că și tu și persoana ați avut o altă relație pe lângă. Și despărțirea a fost ori din cauza relației persoanei, ori din cauza relației tale, ori din cauza ambelor relații, ambelor situații. Dragii mei, dragile mele, mi s-a transmis că până aici, astea au fost mesajele, acestea, ca să vorbim frumos, elegant, profesionist, acestea au fost mesajele pentru voi, opțiunea 2. Vă mulțumesc că mă urmăriți, eu îmi doresc să vă fie ajutat, din tot sufletul îmi doresc să vă fie ajutat aceste mesaje. Și vă doresc din suflet să fiți fericiți. Orice se va întâmpla, cum se va întâmpla, când se va întâmpla, să fiți fericiți. Și să vă simțiți iubiți, dar așa, în modurile acelea potrivite, nu toxice, da? Calde, frumoase, binefăcătoare, pozitive, da? Vă îmbrățișez cu mult, mult drag pe toți și pe toate și dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. Există și un buton de super like dacă simțiți să îl folosiți. Eu vă mulțumesc din suflet pentru sprijinul vostru extra și dacă nu te-ai abonat, te invit să te abonezi. De asemenea, dacă doriți să lucrăm în ședință individuală, găsiți detaliile mele de contact în descrierea videoclipului. Până la următorul videoclip, eu vă doresc, așa cum spuneam, să vă simțiți iubiți, iubite și să vă găsiți fericirea.